aceasta a suflat asupra lor și le-a zis: luați dus sfânt, cărora veți ierta păcatele le vor fi iertate și cărora veți ține ținute vor fi. Însă Toma, unul din cei 12 numit Geamănul, nu era cu ei când a venit Iisus. Deci i-au spus lui ceilalți ucenici: am văzut pe Domnul. Dar el le-a zis: dacă nu voi vedea în palmele lui semnul cuielor și dacă nu voi pune degetul meu în semnul cuielor și dacă nu voi pune mâna mea în coasta lui, nu voi crede. Slavă ție! Doamne, slavă ție! Iisun opsias timera ekeni timia sabaton eton tiron kleklesmon opu isan I matite diaton oson ton judeon ilte Iisus que esties te meson que legi aftis irinimin, que tuto ipon edexen, que tas iras kefin, pleuran aftis, harisan un imatite, idontes ton Kyrion, ipenon aftis, o Isu, palin, irinimin, patidos, apestalken me, o patir, kego memto imas, que tuto ipon, ennefisen, que legi aftis, lasete, nefma agion, antimon, afite, das, amartias, afeonte, aftis, anation, gratite, e gratite. Thomas de eis, ecton dodeca, o legomenos, didimos, uc in med, afton, ote ilten, Iisus, elegon un afto, iali matite, eurakemen ton Kyrion, ode ipen aftis, ean mi ido entes ersin, aftuton, ipon, ton ilon, kevaloton, dactylon, moix, eis, ton tipon ton, ilon, kevalon, mo, din hira istin, pleuran afti, umi pistevson. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Limba latină. Cum ergo vespera esset, die illo primo hebdomadis et fores essen clause, ili cubi eran discipuli congregati, propter metum Judeorum, venit Jesus steticve immidio ipsorum, et dixis eis pax vobis, et cum hec dixis et ostendit, eis manus acclatus sum, gavis isum ergo discipuli, viso Domino, dicit autem, eis iterum, pax vobis sicut misit me pater, ita et ego mito vos, et cum hec dixis et afflavit eos, et dixit eis, accipite Spiritum Sanctum, sic forum remiseretis peccata, remittuntur eis, sic forum retinuiretis retenta sunt, Thomas autem, unus ex duodecim, qui dicitur didimus, non erat cum eis, quando venerat Iesus, dixerunt dicitur, et ali discipuli
vidimus Dominum, ille vero dixit eis, nisi videro in manibus eius vestigium clavorum, et immisero digitum meum in vestigium clavorum, et immisero manum meam in latus eius, nec decvam credam. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Vaihi berev haiom hahu, vehue hat bashabat, pesher nisgeru daltot, abait asher nikbetsu, sham atalmidim mir haihudim, vayavo Yeshua vayamod, benehum, vayomer alehem, shalom lachem, ובדברו זאת הרם אותם את ידיו וצידו וימשו התמילדין בראותם את אדון ויושב ישוע ויאמר עליהם שלום להם ואשר ישאלה אותיהם כן אנוכי שולח אתהם ובדברו זאת ויפח בכם ויאמר עליהם כי הוא לכם את רוח הקודש והיה כל אשר תסלחו להתודם ונשלח לכם ואשר תשימו ישמו ותאמם אחד משניהם העשר הנקרא דידומוס יהיה בתוכם כבו ישוע ויגידו לו התלמידים הנשארים לאמור ראינו את האדון ויאמר עליכם אם לא אראה בידיו את רושם המסמרות ואשים את אצבעי במקום המסמרות ואשים את ידי בצידו לא אמין. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Iudesca pride Iisu i sta posredete iz glagola i mirvam iz jerek pokaca im ruce iz noze jej rebra svojeja pozdrav do vašoся uboučenice videš ve Gospoda reče im Iisu paki mirva jako je posla meja Otec i az poslaju vă iz jerek dunu i glagola im primite Duh Sviat im je odpusti грехи отпустится им, и им je держите держаться. Фома je жедин от обою десятя глаголе мы, близнец, небету с мы ними, эгда приде Иису, глаголаху, жему друзы ученица, видехому Господя, Он же речи им, аж не вию на рукцу, его язвы, воздиная, и влою перстя моего, в язвы воздиная, и влою рукцу мою в ребра, его не ему верам. Mărire ție, Doamne, mărire ție! Late at Sunday evening, when the disciples were together behind the locked doors for fear of the Jews, Jesus came and stood among them. Peace be with you, he said, and then showed them his hand and his side. So when the disciples saw the Lord, they were filled with joy. Jesus repeated, peace be with you, and said, as the Father sent me, so I send you. Then he breathed on them, saying, receive the Holy Spirit. If you forgive any man's sins, they stand forgiven. If you pronounce them unforgiven, unforgiven they remain. One of the 12, Thomas, that is the twin, was not with the rest when Jesus came. So the disciples told him, we have seen the Lord. He said, unless I see the mark of the nails on his hands, unless I put my finger into the place where the nails were, and my hand into his side, I will not believe in. Glory
limba francese. Le soir de ce même jour, le premier de la semaine, les portes où les disciples étant assemblés, étant fermés parce qu'ils craignaient les justes, Jésus vint et il fut là au milieu et leur dit, la paix avec vous. Et quand il leur dit cela, il leur montra sa main et sa côté. Je vous envoie aussi demain. Et quand il leur dit cela, il souffla sur eux et leur dit, recevez le Saint-Esprit. C'est à qui vous pardonnez les péchés, ils leur seront pardonnés, et ceux à qui vous retiendrez, ils seront retenus. Or Thomas, l'une des 12, appelé Didyme, n'était pas avec eux lorsque Jésus était venu. Les autres disciples lui diront donc, nous avons vu le Seigneur, mais il leur dit, si je ne vois les marques des clous dans ses mains, et si je ne mets mon doigt dans la marque des clous, et si je ne mets ma main dans sa côté, je ne croirai point. Selon aminte limba German, Abend aber des ersten Tagen der Woche, der die Jünger versammelt und die Türen verschlossen waren aus Furcht vor den Juden, kam Jesus und trat mitten ein und spricht zu ihnen, Friede sei mit euch. Und als das gesagt hatte, zeigte ihnen die Hände und seine Seite. Da wurden die Jünger froh, dass sie den Herrn sehen. Da sprach Jesus abermals zu ihnen, Friede sei mit euch, weil wie mich der Vater gesandt hat, so sende ich euch. Und da das gesagt hatte, blies sie und spricht zu ihnen, nehmet hin den Heiligen Geist, welchen ihr die Sünden erlasset, denen sind sie erlassen, und welchen ihr sie behaltet, denen sind sie behalten. Thomas aber, der 12 einer, der das heißt Zwilling, war nicht bei ihnen, da Jesus kam. Da sagte die anderen Jünger zu ihm, wir haben den Herrn gesehen. Er aber sprach zu ihnen, es sei denn, dass ich in seine Händen sehe die Nägelmehl und lege meine Finger in die Nägelmehl und lege meine Hand in seine Seite, will ich es nicht glauben. Glory. Limba italiana. Or le sera di cielo, stesso giorno, era il primo della settimana, essendo per timor dei giudei serrate le porte del luogo dove si trovavano i discepoli, Gesù venne e si presentò chivi in mezzo e disse loro, pace a voi. E detto questo mostrò loro le mani e il costato. I discepoli dunque, come ebbero veduto il Signore, si rallegrarono. Allora Gesù disse loro di nuovo, pace a voi. Come il Padre mi ha mandato, anch'io mando voi. E detto questo soffiò su loro e disse, ricevete lo Spirito Santo. A chi rimetterete i peccati saranno rimessi, a chi li ritirete saranno ritenuti. Or Toma, detto Didimo, uno dei 12, non era con loro quando venne Gesù.
Gli altri discepoli, dunque, gli dissero: abbiamo veduto il Signore. Ma egli disse loro: se io non vedo nelle sue mani il segno del chiodi, e se non metto il mio dito nel segno dei chiodi, e se non metto la mia mano nel suo costato, io non crederò. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Învierea lui Hristos văzând. Să zicem cu toți, din tot sufletul și din tot cugetul nostru, să zicem: Doamne, miluiește! Doamne, toți stăpânitor, Dumnezeu părinților noștri, rugăm-ne ți auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Miluiește pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ți auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Că ne rugăm pentru un alt preasfințitul Arhiepiscopul nostru, Natanael al Americii și Canadei, pentru sănătatea și pentru mântuirea lui. Doamne, miluiește! Doamne, Miluiește! Doamne, miluiește! Că ne rugăm pentru maestatea sa, Regina Elisabeta II a Canadei și pentru toți în autoritate, pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Again we pray for here amongst priests, hierodeacons, deacons, monks and nuns, and for all our brethren in Christ. Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy. Again we pray for the blessed and ever remembered founders of this holy place, and for our forefathers and brethren fallen asleep in the Lord, Orthodox Christians, who rest here elsewhere. Lord have mercy, Lord have mercy. Lord have mercy. Again we pray for mercy, life, peace, health, salvation, visitation, forgiveness and remission of the sins of the servants of God, members, founders and benefactors of this holy place. Lord have mercy. Lord have mercy, Lord have mercy. O God Almighty, Lord of heaven and earth, of all creation, visible and invisible, in your ineffable goodness, look down upon your people, gathered in your name. Be our helper and defender in this day of affliction. You know our weakness. You hear our cry, repentance, and contrition of heart. O Lord, lover of mankind, deliver us from the impending threat of the coronavirus. Send your angel to watch over us and protect us. Grant help and recovery to those suffering from the virus. Guide the hands of the physicians and preserve those who are healthy, that may continue to serve you in peace and glorify your most honorable and majestic name. Dumnezeule atotputernic, Domnul cerului și al pământului și al întregii creații, văzute și nevăzute în bunătatea ta cea nespusă, caută spre poporul adunat în numele Tău. E ajutorul și apărătorul nostru în aceste zile de suferință, Cel ce cunoaște neputința noastră, ne-auzi plânsul de pocăință și zdrobirea inimii. Doamne, iubitule Doamne, izbăvește-ne amenințarea virusului corona. Trimite îngerul Tău cel păzitor ca să vegheze asupra noastră, ne ocrotească pe noi pe toți, de grabă sănătoșește pe cei care suferă din cauza acestui virus, îndrumă mâinile doctorului și păzește pe cei sănătoși, pentru a putea continua să Te slujim în pace și să slăvim numele Tău cel mare și prea cinstit. Rugăm-ne, Ți auzi-ne și ne miluiește. Încă ne rugăm pentru mila, pacea, sănătatea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor Dumnezeu înoriași, închinător, titor, donator și miluitor și făcător de bine acestui sfânt locaș. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Că ne rugăm pentru cei ce aduc daruri și fac bine sfântă și tu tot cinstă biserica aceasta. Pentru cei ce cântă și pentru poporul care stă înainte și așteaptă la Tine mare și bogată milă.
Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Pe milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeue, și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să învieze Dumnezeu. Învrednicește-ne, Doamne, în seara aceasta, fără de păcat să ne păzim noi. Binecuvântat ești, Doamne, Dumnezeul părinților noștri și lăudat și preamărit e numele Tău în veci. Amin. Fie, Doamne, mina Ta spre noi, precum am nădăjduit întru Tine. Binecuvântat ești, Doamne, învață-mă dreptările Tale. Binecuvântat ești, Stăpâne, înțelepțește-mă cu dreptările Tale. Binecuvântat ești, Sfinte, luminează-mă cu dreptările Tale. Doamne, mila Ta este în viac, lucrurile mâinilor Tale. Nu le trece cu vederea, Ție se cuvine laudă, Ție se cuvine cântare, Ție mărire se cuvine Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Să plini rugăciunea noastră cea de seară Domnului. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, miluiește și te păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Seara toată desăvârșită sfântă în pace și fără de păcat cerem milă și iertare de păcate și de înger de pace credincios, îndreptător, păzitor sufletelor și trupurilor noastre la Domnul să cerem. Milă și iertare de păcate și de greșelile noastre, cele bune și de folos sufletelor noastre și pace numai de la Domnul să cerem. Cealaltă vreme a vieții noastre în pace și după pocăința o săvârși sfârșit creștinesc vieții noastre fără de durere, neînfruntat în pace și răspuns bun la înfricoșătoarea judecată a lui Hristos să cerem. E prea sfânta, curată, prea binecuvântată, mărita stăpâna noastră, Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria cu toți Sfinții să o pomenim. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi înșine și pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Că bun și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor! Faptele noastre Domnului să le plecăm. Ție, Doamne! Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce a plecat cerul și te-ai pogorât pentru mântuirea neamului omenesc, caută spre robii Tăi și spre moștenirea Ta, că Ție, judecătorului Cerului înfricoșător și iubitorului de oameni, și-au plecat capetele și s-au supus grumajii robii Tăi, nu de la oameni, așteptând ajutorul, ci nădăjduind în mila Ta, așteptând după mântuirea Ta. Pe aceștia păzește în toată vremea și în seara de acum și în noaptea ce vine de tot vrăjmașul și de toată lucrarea cea potrivnică a diavolului, de cugetele cele deșarte și de cele rele aducere aminte. Este venirea împărăției Tale binecuvântată și preamărită a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Învierea Ta, Hristoase, Mântuitorule, toată lumea a luminat și a chemat făptura Ta. Atotputernice, Doamne, slavă Ție! Să învieze Dumnezeu și să se risipească vrăjmașii Lui și să fugă de la fața Lui cei ce urăsc pe El. Paștile cele sfințite astăzi nouă s-au arătat. Paștile cele noi și sfințite, Paștile cele de taină, Paștile cele prea cinstite, Paștile Hristos Izbăvitorul, Paștile cele fără prihană, Paștile cele mari, Paștile credincioșilor, Paștile care au deschis nouă ușile Raiului, Paștile cele ce sfințesc pe toți credincioșii. Precum se stinge fumul, să se stingă, precum se topește ceara de la fața focului. Veniți de la mormânt, femei binevestitoare, și ziceți Sionului, primește de la noi bunele vestiri de bucurie ale învierii lui Hristos. Veselește-te, saltă și te bucură, Ierusalime, pe Împăratul Hristos văzându-l ca pe un mire ieșind din mormânt. Așa să piară păcătoșii de la fața lui Dumnezeu, iar drepții să se veselească.
Mironosițele femei, poarte de dimineață, stând înaintea mormântului dătătorului de viață, aflatau înger de piatră, pe piatră și zând. Și acela, grăită de dânsele, așa zicea: ce căutați pe cel viu printre morți? Ce plângeți pe cel nestricăcios, ca și cum ar fi într-o stricăciune, mergând vestiți ucenicilor lui? Aceasta este ziua pe care a făcut-o Domnul, să ne bucurăm și să ne veselim întru ea. This is the day which the Lord hath made. We will rejoice and be glad in it. A Pascha of delight, a Pascha of the Lord, Pascha, an all venerable Pascha has done it for us. A Pascha on which let us embrace one another with joy. A Pascha, O Pascha ransom from sorrow, from the tomb, as from a bridal chamber Christ today shone forth, and filled the woman with joy, saying, proclaim ye to the apostles. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ziua învierii și să ne luminăm cu prăznuirea și unul pe altul să ne îmbrățișăm, să zicem fraților și celor ce ne urăsc pe noi, să iertăm toate pentru înviere și așa să strigăm: Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos înviat. Apropiați să sărutați Sfânta Evanghelie. Ea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și din morminte viață dăruindu-le. Înțelepciune, Părinte, binecuvintează. Cel ce este binecuvântat, Hristos adevărat, Dumnezeu nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ferește, Dumnezeule Sfântă și dreapta credința dremeritor creștin și Sfântă Biserica ta o păzește în viacul viacului. Amin. Hristos a înviat din morți, cu moarte pe moarte călcând, și celor morminte viață rându-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor morminte viață rându-le. Adevărat, Dumnezeu nostru, ce prea curate, mai sale cu ale Sfinților Măriților și de lăudaților apostoli, cu ale Sfinților de Părinților Achim și Ana și tuturor Sfinților, să limea, să ne dea spune ca un bun și oameni viitor. Amin. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Hristos a înviat. Adevărat a înviat.
Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Hristos a înviat din morți cu moarte pe moarte, călcând și celor morminte viață și nu ne-a dăruit viață veșnică, închinăm în sfinte învierii cele de a treia zi. Hristos a Înviat din morți cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Ziua învierii și să ne luminăm cu prăznuirea și unul pe altul să ne îmbrățișăm, să zicem fraților și celor ce ne urăsc pe noi, să iertăm toate pentru înviere și așa să strigăm: Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Iubiți credincioși, Hristos a înviat în această zi de praznic. Iată această cântare bisericească, parte din stihirile învierii, nu lasă loc de social distancing. Să ne îmbrățișăm unii pe alții. Dar firește, este un îndemn și cu o notă spirituală foarte profundă. Și e vorba de această notă care trebuie să o luăm în acest moment. Este vorba de a ierta chiar și pe cei care ne vrăjmășesc pe noi, într-un fel sau altul. De aceea, în această zi a praznicului, când toți cei care s-au nevoit cu postirea sau cei care n-au postit deloc, sunt invitați, așa cum spune cuvântul Sfântului Ioan Gură de Aur, la ospățul cel divin, toți sunt așteptați în același timp să facă un gest de bunăvoință, un gest de mărinimie. E vorba de a ierta aproapele lui său. Tot ce a greșit. Acest lucru îl aduce Iisus Hristos. Într-o aceasta vor cunoaște toți că sunteți ucenicii mei dacă vă veți ierta unul pe altul. Să zicem fraților și celor ce ne urăsc pe noi. Să știi că e cineva cu supărare pe tine și totuși să treci peste inima ta și să-l îmbrățișezi, să spui iartă. Acesta este mesajul pascal. Fără acest mesaj, atunci învierea lui Hristos rămâne un mesaj golit de sens. Pentru că El însuși acoperă această prăpastie ce s-a creat între om și Dumnezeu, prin neascultarea Lui, cu iubirea Lui dumnezeiască. Și se face jertfă Părintelui Ceresc și ne răscumpără pe noi. De aceea e un mic gest care îl așteaptă Hristos de la noi în această zi de sărbătoare și în zilele vieții noastre. Să putem și noi ierta, să lăsăm orgolile, să lăsăm supărările de orice fel vor fi ele și să ne bucurăm. Ne face bucurie, așadar, la această sărbătoare să vă urăm Hristos a înviat. Vă rugăm să continuați rugăciunea într-un spirit de bucurie, de veselie duhovnicească, pentru că este ceasul să nu lăsăm, cum spuneam și cu altă ocazie, să nu lăsăm întristarea să ia locul bucuriei. Ucenicii ați văzut că stăteau strânși în foișorul cinicii de taină de teama iudeilor și Hristos a venit în mijlocul lor și li s-a arătat. Stăteau, iată, și ei ascunși și cu ușile închise. Hristos vine și în mijlocul dumneavoastră. Și acest Hristos înviat aduce mesajul pace, pace vouă. Apoi vedem că le dă ucenicilor săi o puterea iertării păcatelor. Luați Duh Sfânt, sufla asupra lor, celor care vă leți ierta păcatele vor fi iertate și care le ținute. Această putere este transmisă în directă succesiune apostolică ierarhiei bisericii, este transmisă apoi episcopilor de către apostoli și în prelungire apoi în istorie până în ziua de astăzi, episcopilor de astăzi și firește preoților care sunt rânduiți apoi de episcop să păstorească bisericile. Această iertare dumnezeiască este oferită
de către Mântuitorul nostru ca și o pregătire sau ca o precondiție pentru a ne apropia apoi de Dumnezeu cu inimă curată. Să zicem fraților și să spovedim toate acele păcate, să le lepădăm din inima noastră dacă nu am reușit să facem până acum acest lucru. Și în ceas de sărbătoare să ne aducem aminte de Hristos cel înviat, că El poate intra și prin ușile încuiate. Ușile încuiate ale inimii noastre, adeseori încuiate lui Dumnezeu, încuiate de teama iudeilor, încuiate de teama unui virus, încuiate de teama altor persecuții, așa cum s-a întâmplat de foarte multe ori în istoria Bisericii creștine. Dar rămânem liberi în lăuntru nostru, rămânem liberi pentru a-L primi pe Hristos. Nici temnițele comuniste n-au putut să oprească pe Hristos, să pătrundă acolo între zidurile reci ale închisorilor și să intre, așa cum spune frumos și Radu Gir în poeziile sale, și alți creștini care au suferit pe nedrept în timpul persecuției comunismului. Este foarte important să realizăm acest lucru, că chiar dacă suntem legați într-un fel, să rămânem acasă, nu practicăm aceste gesturi de iubire frățească, să mergem să ne vizităm sau să urăm cumva în persoană, putem să facem însă aceste gesturi virtual, putem să ne rugăm, putem să dăm un telefon, putem să facem un FaceTime, sunt atâtea mijloace pe care le oferă tehnologie, dar putem și un alt lucru să facem foarte simplu, să rămânem noi deschiși prin bunăvoința inimii noastre celor de lângă noi. Iubiți credincioși, cu acest mesaj, cu acest gând de pace, cu acest gând de bucurie duhovnicească, vă lăsăm și vă încredințăm la această sărbătoare. Vă rugăm ca să rămâneți în continuare alături de noi, chiar dacă suntem conectați doar pe calea aceasta virtuală, vă simțim aproape și vă mulțumim pentru mesajele trimise de Sfintele Sărbători. A fost extraordinar de emoționat să găsesc foarte multe mesaje de la dumneavoastră. Vedem că au stat până la capătul serviciului peste 300 de oameni, de familii, îndrăznesc să spun, în timpul slujbei învierii și chiar unii de departe, din Montreal sau Toronto, credincioși de-ai noștri plecați de bună vreme de aici, din parohia noastră,